Și bine v-am găsit la un episod de Minecraft Pocket Edition. Aici cu o hartă nouă, eu sunt Adi și bine v-am găsit. Dacă vreți să jucați multiplayer, scrieți în comentarii. Și ăsta este episodul 1. Și o să filmez Minecraft Pocket Edition mult. Și cred că din episodul 5 sau 3, poate, vine Alex, un prieten bun. Acum este foarte ocupat. E plecat în altă țară și nu poate. Și am spus că fac singur. Deci, să începem. Prima dată să luăm lemn, cel mai important. După aia facem un crafting table. Și o să luăm destul. Să știți, celelalte videoclipuri care le-am pus la o oră târzie și n-am putut spune nimic. La 2:20. O să mai filmez și off camera și vă spun, dacă vreți jucați cu mine, scrieți în comentarii numele. O să jucăm multiplayer. Ar plăcea să găsesc un villager, dar nu cred. Am să știu ce se poate întâmpla. Văd că sunt oi aici. Să fac aici un crafting table și acolo unde aveți cărbune o să merg. Uitați în măr. Și am mai făcut 2 episoade din Minecraft Pocket Edition pe altă hartă, dar din păcate am filmat, s-a făcut noapte, am pus pe pauză și am filmat 2 episoade și după aia nu mi s-a mai salvat. Deci acum caut crevasa care îmi stă cu cărbune, dar pe aici, pe undeva. Da, o să ne plimbăm. Da, o să fac aici. Crafting table-ul. Așa. Crafting table. Punem. Deci, în primul rând, să facem o sabie și un pickaxe. Să fac pickaxe, fac un pickaxe și o lopată de lemn. Și o să începem să săpăm aici. Prima lopata. Seria mea de Minecraft Pocket Edition care am filmat-o a fost foarte bună, o mapă frumoasă, dar mi s-a șters, m-am enervat, n-am mai filmat. Și am decis să fac altă hartă. Aici pe breazdă. Dacă vă plac episoadele care le fac, dați un like, abonați-vă, putem juca multiplayer dacă vreți. Un like este imens apreciat.
o să fac și o serie de Metin 2 Ro curând. Acum să ne facem un pat, că mie nu place noaptea. Multe oi. O lună. Aici. Să știți, e prea mult. Mie nu-mi plac crevasele, pentru că mor foarte ușor. Sunt plin de mopi. Adică nu tare, dar eu am merit să fie plină de mopi, de zombie villageri. Nu mi-a plăcut. Sau nu-mi plac crevasele, mai bine fac o mină. Dar o să explorăm și crevase. Nu vă temeți. Și e prima oară când postez pe YouTube. Și aș vrea să am succes. O să fie episodul 1, o să mai filmez. Și v-am spus, o să jucăm și multiplayer cu prietenul meu Alex. Și dacă vreți putem juca, să fim mai mulți, să mai invit prieteni și o să jucăm. O să iau sabia. Am făcut. N-are nimic. Ca să nu mai pun pe pauză că zace noapte, că știu că nu vă place, nimeni nu place. Mă uit la alți youtuberi. Dar să încep. Uitați, eu aici o să-mi fac o casă. Îmi place. Ferme, tot. Deja avem 2 vaci. Acum putem planta. Mi-ar plăcea să găsesc iron foarte mult. Cel mai important. Diamantele sunt cele mai bune, dar iron. Eu deocamdată. Diamante, abia aștept. Și multiplayer o să fie mai ușor. N-avem stres. Purcelașul să nu murim de foame. Așa. Barcă. Lemn. Nu mai trebuie. Bețe. O să facem. Și patul, bineînțeles. Se face noapte. Punem patul. Și aici, pe undeva, trebuie să-mi spuneți în comentarii unde să-mi fac casa. Aștept să vină noaptea. Nu-mi place noaptea, vin mopii. Și aș vrea în această serie să nu mor. Pentru că nu-mi place. Vedem și noi pe aici ce mai este. Și acum o să punem pe pauză și o să revenim mai încolo. Bun, și continuăm. Am mai făcut eu ceva aici off camera.
Am defrișat niște copaci. Să luăm puieții. Avem nevoie de ei. Mina am făcut-o, dar am urâtă. Terminăm. Intrarea în mină. Am folaminat, am găsit 2 bucăți de iron, dar pentru înțeleg, mai trebuie un nou, eventual putem face o sabie și nu mai am niciun pichet. Nu contează să facem nu. Și vreau neapărat să-mi fac casa, dar nu știu unde să mi-o fac. Mi-aș face-o aici. Dar mi-ar plăcea acolo, dar nu că e prea mic. Și am explorat pe și plin de crevase, peșteri, și aici am o mică fermă. Momentan au crescut. Am mai tăiat niște copaci și uitați, mi-ar plăcea să le unesc, dar nu. Acolo, să fac pe câmpie, să fac niște ferme, dar trebuie să fac morcovi, că cu grâu nu pot numai oile și vacile, dar vreau porci, să am. Uitați, am aici 2 vaci, pot înmulți și mai am oi, foarte multe sunt. Și episodul o să fie de 15 minute și o să tot facem, o să facem o serie mare, dar nu tare știu ce să fac. Uitați, oi. Mergem să luăm puieți, că o să ne facem o pădure a noastră. Totdeauna când am jucat, mi-am făcut. Uitați acolo. Ce oaie. Nu să mor. Deci, o să începem să ne facem o bază, dar... Deci, am revenit și m-am făcut acolo să niște progrese, să vă arăt. Și am găsit iron. Am 8, am luat și mi-am făcut și o sabie de iron de la celelalte 2 care le-am mai găsit. Și acum începem. Luăm ironul astea 2. Pentru că vreau să-mi fac o casă. Deci mă duc să vă arăt, uitați, am minat. Și am minat mai drept. O, e noapte. Și crevasele o să le acopăr toate cu dirt, pentru că vin mobi. Am început să construiesc la casă și am atacat la spate. Uitați, vedeți? Dacă e mob, nu mai pot să duc. Wow! Mopul. Gata, mor. Duc repede în apă. Nu. Level 3. Murăm pe angenul. Uitați. Ceva. Nu tare am materiale. Am fost laminat. Nu mai am coal. Aici am. Vai!
sunt de scut, de armură. Nu mi-a dat. Mi-a dat foarte mult level. Man cool. Să facem cool. Am 8. Da, am mai fost și am mai tăiat copaci pentru lemn. Și casa nu chiar mare, că o să mai îmbunătățesc cu fața încolo, pentru că de aici m-am gândit să facem un pod până acolo și acolo să pornim cu un port mare și fermele le face asta. Ia, de aici vin mopi, trebuie să acoperim. Și uitați, ne-a crescut recolta. Opa, ce-am făcut? Sărit. Deci am una. Ar trebui 2, dar n-au să o calc. Și să facem o groapă. Uitați, aici vreau. Le-am face. Adun oi și faci. Și am să fac niște scări să pot urca. Acolo 2 oi. Le pot face albe cu bonuri. Vreau să fac multe progrese cu culori. Și avem niște bete. Suficiente. Le punem și adunăm. Ca să mă duc să pot mănânc. Da, și cu episodul acesta am lungit 17 minute, dar nu contează, celelalte o să le fac de 15, stai primul episod, nu contează, cum am multe, contează. Luăm grâu, uitați, aici am dat o vacă și o oaie, să ducem vaca, avem nevoie de vaci, și de cal am putea, haideți, stați că să fac mai mare. Bun, avem și căluț. Avem căluț. Să-l țin. Porc, nu am cu ce să-l ademenesc. Mai am nevoie de o vacă. Și episodul acesta o să-l facem 20 de minute. Dacă vreți mai lungi sau mai scurte, acolo e o junglă, nu. Copaci de acacia. Da. Nu e o junglă, dar în fine, jungla este cea mai bună. Acolo avem lemn foarte mult. Copacii sunt mari. Deci ne căutăm o vacă. Oi avem. Toți acolo oaie. Pe că e albă. Și încă n-am bun mir. Și am nevoie de bun mir. Să le colorez porcușor. Și calul a ieșit. Sper să nu iasă de aici, nu cred. N-au cum. Și calul, nu știu unde e. Dați o găină. Și bun. Facem. Și aici cu acest episod. Vă aștept la episodul al doilea. Nu uitați să dați like, este imens apreciat. V-am salutat.